Salutare! De aici, de la etajul 10, dintr-un bloc, din Cluj-Napoca, unde altundeva. Iar de aici, de la înălțimea etajului 10, pot să-ți răspund la una dintre întrebările pe care o primim cel mai des în ultimii 8 ani de când tot vorbesc eu de fotovoltaice și baterii. La bloc pot să-mi pun fotovoltaice? Da, poți. Dar nu numai. La bloc poți să devii de acum și prosumator. Și nu numai. Pentru că poți să fii prosumator și să faci și bani. Cu o baterie de balcon, cum este cea de aici, de după colț. Astăzi vreau să-ți arăt împreună cu prima comunitate de energie din România, cei de la Yellow Grid, cum devii parte dintr-un virtual power plant și o să începi să faci bani din energie pe metoda bulgărească. Cătălin, acum sincer, oamenii văd acoperișuri, eu văd banii irosiți. Așa este. Chiar mă gândeam zilele astea că începe sezonul concediilor și cel puțin o zi din concediu acoperișul ți-o poate plăti. Cum ar fi asta? Salutare, Cătălin, și bine ne-am reîntâlnit. E o mare bucurie că suntem din nou la Cluj-Napoca. Nu doar că suntem acasă la Yellow Grid, suntem în locul unde în sfârșit începe revoluția de la bloc. Așa e, chiar dacă poate că aici nu avem primul prosumator de bloc din România, dar cu siguranță avem primul prosumator inteligent din România, adică care e integrat într-un VPP și care poate să facă bani și e aliniat la prețurile pieței. Pentru că, de fapt, adevărata șmecherie ca să fii prosumator la bloc nu este doar să spui fotovoltaice. Nu e de ajuns, pentru că asta e limitarea, uite și tu. Cam atât s-a putut instala momentan aici, deși discutam noi cu proprietarul acestei terase foarte frumoase, cu vederea asta superbă la livadă, la tot ce vreți, că mai încăpeau panouri. Mai încăpeau și cred că îl convingem să-și mai pună. Într-adevăr, la bloc e mult mai important să fii într-un VPP inteligent, deoarece capacitatea de producție este mai mică și atunci trebuie să maximizăm tranzitul de curent în baterie. O să arătăm și bateria un pic mai târziu, dar e foarte, foarte important să putem profita de prețul zero la energie din timpul zilei. În felul ăsta, chiar dacă sunt doar 2 panouri, noi putem să eliminăm nota de plată la energie cel puțin 6 luni din an. Plecați de la ideea asta. Deci, prima chestie pe care încercăm să o rezolvăm cu un prosumator la bloc este să-l scăpăm de factură. Da. Pentru că, în realitate, limitările când stai la bloc sunt reale. Avem o terasă foarte frumoasă și da, mie poate să-mi treacă prin minte că aici aș fi vrut să pun, spre exemplu, fotovoltaice. Dar omul nostru are un copil mic care trebuie să vadă lumea. Nu? Și dormitorul trezește dimineața și vrea să vadă priveliște și atunci e un pic mai complicat. Adică ne place cu energia, dar ne place și viața frumoasă. Da. După care m-am uitat eu la fațada asta frumoasă. Cum ar fi să facem fațadă ventilată cu fotovoltaice? Ar însemna o investiție suplimentară cu autorizații și tot felul de alte chestii complicate. Ne mai rămâne acoperișul și de dimineață am auzit o chestie foarte interesantă. E adevărat că președintele de bloc de aici vrea să facă blocul prosumator? Da. Stând dimineața la o cafea cu el, vrea să facă blocul să fie inteligent prosumator, să folosim tot acoperișul, cel puțin pentru lifturi, pentru absolut toate utilitățile din bloc. Și diferența, instalăm baterii mari, diferența, dacă este o diferență financiară și o să fie împărțită la nota de plată la energie pentru locatare din bloc. Asta mi se pare cea mai tare chestie. Dacă ești într-o asociație de oameni gospodari și ai un președinte gospodar, cum am întâlnit noi astăzi, bravo lui, dar despre asta vorbim poate altă dată. Așadar, hai să ne concentrăm pe situația de aici, din acest apartament așadar, cu doar 2 panouri fotovoltaice. Și dacă vă uitați așa o să ziceți, bă, da, ce face omul ăsta cu doar 2 panouri? Capacitate în panouri de doar 800 de W și nici măcar nu văd soarele în momentul ăsta direct. Ai fi surprins, adică și cu 2 panouri într-o zi de vară tu poți să faci 10 kW. Un apartament 10 kWh, un apartament de multe ori nu consumă 10 kWh pe zi, iar dacă îl combini cu bateria unde noi putem să mai ducem încă 20 de kW la preț zero energie activă, deja ai un 30 de kWh pe zi care poți să folosești. Adică
Și dacă te gândești la aerul condiționat din timpul verii, aparatul de aer condiționat nu consumă un kW de multe ori. Și atunci 100% din calculele noastre 6 luni pe an nu plătești absolut nimic la energie. Doar cu 2 panouri. Doar cu 2 panouri. Merită așadar să te apuci măcar cu 2 panouri. Dar adevărata poveste, adevărata șmecherie, adevărata inteligența sistemului nu este în panouri, este în baterie, să vă arătăm și vă povestim. Sincer, mă așteptam să fie mai mare, Cătălin. Asta e toată bateria? Asta e toată bateria, 20 de kWh, un sistem care îl instalăm și la case. E foarte slick, adică e foarte prietenos și cu spațiu. Dar bineînțeles, e doar unul din modelele care le avem. Avem o suită de alte modele care pot fi mai... La câte mărci ați ajuns? Că ultima oară când am fost la voi la birou, testați o grămadă. Avem vreo 7 modele de invertoare, dar la bloc ne-am uitat la cele care au bateriile mult mai subțiri ca să putem să ne încadrăm în spațiu. Sunt care au, aici colegul Sergiu are un balcon mai mare, dar sunt care au un spațiu mai mic și atunci noi ne uităm să fie cât de eficient utilizat spațiu, Uite, are în 20 special în pe zona de înălțime. 20 pe 80? Văd Cam bine? da, 20 pe 80. Poți să o pui oriunde. Poți să o pui oriunde, poți să o pui pe exterior, pe balcon, poți să o pui în debarat dacă vrei lângă panou, poți să optezi pentru un sistem de 30 de kW, dacă ai un apartament, să zic, cu 4 camere, dacă ai un apartament cu 2 camere, poți să mergi la 10 kWh de stocare. Sistemul acesta de baterie, așadar, Lego, l-am mai testat și noi, am instalat și, vă povesteam că am instalat recent o baterie la Cavaleria Hub de genul ăsta și practic, ca să înțelegeți cât de ușor este, 1, 2, 3, 4 ori 5 plus invertorul deasupra. Exact. Într-o zi gata, mai tragem cablurile, vedem unde e panou, punem yellow box-ul și deja într-o săptămână ești în VPP și începi să produci bani. Cutia asta așadar este legată la branșamentul casei, însă apartamentul pe la care filmăm noi astăzi a avut nevoie de un aviz tehnic de racordare pentru a deveni prosumator. Da. Care sunt pașii? Pentru că aici este de fapt limitarea în momentul ăsta. Nu este absolut nicio diferență din punct de vedere al legii, nu se face distinție dacă stai la apartament sau la casă, important e să ai toate componentele sistemului. Din păcate, legea nu a crescut așa repede ca și tehnologia și atunci nu poți să primești deocamdată certificat de prosumator doar pe baterie și invertor și atunci e obligatoriu să fie câteva panouri instalate. Dar în rest e exact același proces. Aici la Sergiu a durat 2 săptămâni și am rezolvat. Pentru că, în realitate, poți să fii prosumator, adică să fii un consumator activ în rețea, fără să produci neapărat energie. Da. Pentru că, de fapt, miza acestui sistem nu sunt alea 2 panouri pe care le-ați văzut, ci fix bateria de aici. Păi și aici, și mai important, e că România are o problemă cu producătorii de fotovoltaice. Și România exportă... Ce problemă are România cu producătorii din fotovoltaice? Așa. Zici că lucrezi la ANR. Ai o problemă cu prosumatori? Nu am o problemă cu ANR-ul care nu dă facilități pentru cei care vor să-și instaleze doar partea de stocare. Că despre asta vorbim. Despre asta vorbim. Adică în loc să punem doar panouri și atunci energia să fie emisă doar în timpul zilei, când nu mai este așa mare nevoie de ea, colegii bulgari au investit foarte mult în stocare și tot ce producem noi aici le dăm la preț zero și seara o luăm cu energie de 3 ori mai scumpă. Și atunci, foarte important e să avem și noi legi și facilități pentru cei care vor să-și pună doar partea de stocare. Cum ar fi la bloc, unde are foarte mult sens. De ce să ducem curentul în Bulgaria? De ce să nu-l ducem în bateriile care sunt instalate la bloc? Ca să-ți răspund la această întrebare, că n-am primit un răspuns oficial, am făcut un material despre chestia asta, tocmai la terminat de montat Laurențiu, o să-l vezi pe Case Bune. Dacă vreți să înțelegeți cât de mare e nebunia, noi la amiază dăm curentul aproape gratis la export și pe aia îl cumpărăm seara înapoi de vreo minim 3 ori mai scump. Asta înseamnă să cumperi, nu, cum era, să vinzi castraveți grădinarului? Exact. Ne vând bulgarii și castraveții și curentul înapoi, cu adaos. Da, și din cauza asta avem și prețuri foarte mari pe piața de echilibrare, care se reflectă în facturile clienților și din cauza asta nici nu putem eficient să scădem costul la energie, deși capacitatea de producție a țării, în special în regenerabile, crește foarte mult de la an la an. Și atunci hai să devenim un pic pragmatice, da? Un pic concreți și să vă explicăm care este rostul așadar unei baterii de genul ăsta la bloc. Da, poți să îți stochezi propria ta energie, dacă pică curentul, ai curent, nu asta este problema. Problema reală nu este însă curentul, ci
Uite, vezi tu casele alea de acolo, vezi niște fotovoltaice pe acoperișurile alea, sunt tot mai multe acoperișuri, că povesteam noi puțin mai devreme, au început să se mulțească fotovoltaicele și pe acoperișurile din Cluj-Napoca. Și noi filmăm acum de dimineață, dăm vreo 2 ore așa, am eu un feeling că toată energia de acolo nu va fi consumată în cartierul ăsta. 100%. Foarte multă energie începând de la ora 11, mai ales că eu zic cu soare astăzi, va merge la export. Dacă te uiți pe site-ul de la Transelectric, acolo se vede foarte clar, undeva la 2000 de MW în amiaza mare pleacă în țările vecine, Moldova, Bulgaria, Ucraina și așa mai departe, iar seara, când vine omul acasă, tragem energie de la vecini. Pentru că în timpul zilei energia încoată e atât de multă încât cerere și ofertă. Multă marfă pe tarabă, puțini clienți, prețul se prăbușește. E bine că e multă, dar problema e că e o energie care tu nu o poți controla. Multă rămâne. În schimb, dacă am avea stocare și am putea să o dispersăm, cum spuneai și tu, energia care pleacă în exces de casele care sunt aici să vină, că până la urmă tot pe linia de joasă tensiune suntem, să vină în baterii la blocuri, nu e mai bine decât să meargă la bulgar, zic eu. Deci gândiți-vă la chestia asta, că sunt șanse foarte mari ca electronii din panourile alea să ajungă în bateria asta. Da. Big brain. Da. Așa e de big brain aici. Și la un preț aproape de zero. Și aici intervine Yellow Grid, pentru că îmi place colaborarea asta cu ei în care vă povestim cât de eficient poți să devii cu baterie de 20 de kWh la tine acasă la bloc, cu doar 2 panouri, pentru că poți să iei curentul de la vecini prin Yellow Grid. Povestește. Exact. Adică instalăm un sistem de genul, stăm o săptămână în teste, după ce stăm în teste, intrăm în VPP-ul Yellow Grid, instalăm aplicația mobilă, de acolo încolo o să se schimbe și stilul de viață. Adică dacă până acum așteptam cu frică factura la energie să vedem cât am consumat, de acum înainte o să așteptăm cu nerăbdare pentru că o să vedem câți bani am primit sau câți bani am economisit. E un sentiment total diferit, plus că e o investiție pe viitor. Toți avem frici, nu știm ce se întâmplă, nevoile de bază, dacă ne le asigurăm din tip, cât suntem tineri, cum ar fi energia, care e o nevoie foarte mare de bază, foarte mult ajută și spiritual, să spun așa, nu doar pe partea de economie, dar un sistem de genul îți poți recupera investiția în 5 ani de zile, chiar și la bloc, dacă ai 1-2 kW de panouri, poate și mai repede. Deci nu e neapărat vorba de numărul de panouri, ci simplu fapt că ai bateria asta, pentru că în timpul zilei Yellow Box-ul o să-ți bage curent foarte ieftin, aproape gratis în baterie. Da. Povestește-mi asta, pentru că ne-am mai arătat-o, dar trebuie să o explicăm, că mi se pare aproape magie. Deci orice client din rețeaua Yellow Grid beneficiază de prețuri pe intervale de 15 minute, care sunt aliniate cu prețurile pieței. Deci nu de zi și de noapte. Nu de zi și de 15 noapte. minute. De 15 minute, 96 Așa ceva de intervale e posibil. diferite. Da, 96 de intervale diferite. Aproape în fiecare zi, 8 luni pe an, din primăvară până în toamnă, între ora 11 și ora 4, prețurile sunt aproape zero la energia activă care se cumpără de pe piețe. Noi cumpărăm energia respectivă pentru clienții noștri, o stocăm în baterie pentru ca ei să poată să o consume mai târziu. Iar dacă rămâi cu exces, seara, fiind preț mare, undeva la 1,50 lei, în foarte multe seri, e excesul. Dacă noi am consumat, să zic, din 20 de kW doar 10 băgăm înapoi și primim 1,50 pe ei. Care îți compensează și consumul tău. Cu cât ai încărcat o baterie asta pe zi? Zero energie activă. Da? Aproape zero? Adică chiar zero? Zero, dar aplici prețul de transport. De asta nu scăpăm. Deci în total o să-ți iasă undeva la 70-80 de bani pe kilowatt. Deci real 70-80 de bani o să dau pe kilowatt la amiază. Da. Bag în baterie. Bagi în baterie, consum 10. Da. 10 îi vinzi înapoi în rețea cu 1,50 lei. Deci, practic, te-a costat zero. Deci ai făcut un profit așa de 100% în acea zi. Exact. Îmi trebuie baterie mai mare deja. Da. Dacă tot dublezi. Cu cât e mai mare bateria, cu atât îți amortizezi mai repede investiția. Da. Că îți dă flexibilitatea asta de tranzacții. Cum ziceam, prețurile pot să difere în cele 96 de intervale de la 0 sau chiar preț negativ. Și noi, și dacă este preț negativ, noi îl scădem din factură, pur și simplu. Au fost zile unde... Stai puțin, ce înseamnă preț negativ, ca să înțeleagă oamenii? Există șansa ca la amiază tu să-mi bagi curent în baterie și să-mi dai și bani? Da. Cum? Să-ți dau un exemplu. De Paști, curentul la amiază a fost minus 500 de lei pe piață. De ce?
Pentru că există o penalizare. Dacă tu injectezi și nu se consumă, furnizorul tău plătește o penalizare care poate să fie 5.000 de lei. Foarte deci, mulți furnizori. problema era asta, că se producea foarte mult curent în continuare din regenerabile, doar că fabricile erau oprite. Exact, fabricile erau oprite, nu se consuma și atunci s-a preferat vânzarea curentului chiar la un preț negativ ca să se evite penalizările. Alea sunt momentele perfecte în care noi putem să folosim bateriile ca să și primim bani. Și Deci nu doar ca să vindem, ci să și primim, ca să degrevăm rețeaua de prea multă energie care riscă să ridice tensiunea și să creeze supratensiuni, nu? Da, și pe facturile clienților la noi a apărut valoarea energiei active a fost minus 50 de bani pentru energie activă, adaugi taxele de distribuție și atunci costul a fost, taxele de distribuție de ele nu scap, dar lumea chiar a fost pe zero, câteva zile chiar a fost pe zero cu energia absorbită din rețea. Dar seara? Seara discutăm despre altceva. Seara foarte rar găsești când prețul este sub 1000 de lei pe megawatt, adică 1 lei pe kilowatt. Deci în majoritatea zilelor prețul este între 1 și 2 lei pe Chiar dacă bate vântul, chiar dacă merge hidro? Chiar dacă bate vântul. În general, piața cam așa funcționează. Seara, când vine lumea acasă, prețul este mult mai mare. În episodul de astăzi, așadar, nu vrem să vă umplem capul cu multă informație, vrem doar să vă dăm curaj și încredere că se poate, da? Poți să-ți pui baterie și fotovoltaice acasă, pe balcon. Încă o dată să recapitulăm. Cum facem asta? Achiziționăm echipamentul, ne înscriem în VPP-ul Yellow Grid și apoi algoritmul nostru de software va încărca și va descărca bateria când prețul este cel mai bun. În felul ăsta tu vei beneficia de cel mai bun preț la energie și chiar vei face bani din asta. Și nu uita, furnizorul tău de energie este obligat să te facă prosumator în 30 de zile. Da. Și asta am demonstrat cu sistemul de aici, a durat 2 săptămâni și am primit certificatul de prosumator. Deci, ai decis că vrei să fii prosumator, depui documentația, îți pui fotovoltaice, îți pui bateria, te înscrii în VPP și la amiază îți încarci bateria, dacă nu gratis, aproape gratis și seara faci randament. Și în câți ani ai zis că îmi scot investiția? În 5 ani. În 5 ani, din calculele noastre, undeva la 5 ani de zile o să-ți recuperezi investiția. În plus, eu cred că vei descoperi un stil de viață foarte interesant, pentru că dintr-o dată nu să te mai gândești de 2 ori înainte să pornești aerul condiționat sau cine știe ce consumator de energie. Eu sunt unul dintre oamenii aia ciudați care o să vă spună că e bine să consumăm cât mai mult curent. Când românii consumă electricitate, nu consumă gaze și lemne. Și nu este singurul mod deștept în care putem consuma electricitate. O să ne gândim tot mai mult să achiziționăm o mașină electrică. De ce? În curând, ținând cont că energia este gratis la amiaz, aplicația Yellow Grid va conține opțiunea de a-ți putea încărca mașina la încărcătoarele publice cu energia din bateria ta. Adică te vei duce la încărcătorul public, vei scana QR code-ul cu aplicația Yellow Grid, noi îți pornim invertorul, tu dai energia în rețea, care ți intră în mașină și ți-o scădem la factură. Nici măcar nu trebuie să plătești. Shut up and take my money! Abia aștept. Sper eu ca înainte de filmarea asta să anunțăm și intrarea bateriilor mele în Yellow Grid. Dar deocamdată atât pentru astăzi. Sper că v-am dat inspirație. Vă rog eu frumos, dați-le un pic de lucru furnizorilor. Deveniți prosumatori, puneți-vă baterii și intrați în aceste VPP-uri, adică Virtual Power Plants, adică fabricuțe de curent virtuale. Da, și tu poți. Mulțumesc, Cătălin! Mulțumesc, George! Vrem să-i mulțumim și colegului vostru care ne-a găzduit la el acasă, pe terasa lui. Scuze, doamnei, pentru deranj, dar mare bucurie pentru noi că am putut să vă arătăm așadar un sistem complet de prosumator, cred eu, în premieră, nu? Da, singurul din România, prosumator la bloc în VPP. În VPP. Dacă chestia asta nu merită un like, un share și un subscribe, nu știu ce mai merită. Dar până data viitoare, să vă fie numai bine!